pe harta asta? Abia aici. Așa? Și? Rupți! Noi încă mergem, dacă. După o oră și ceva de mers. Mi-am luat și eu un mochi din ăsta cu ciocolată de data asta. Ceva îmi spune că nu o să fie extraordinar. Nu știu de ce. Cum e? Arată bine. Arată bine, dar e meh. Ia. Mie îmi place că are ciocolata asta în interior. E un fel de budincă de ciocolată. Din astea vreau să... Da. Dar nu sunt scumpe, 700 de yen. Și cred că sunt sănătoase, așa, sunt noodles. Și cu omletă și cu varză, așa. Adică e ceva cu tot toate. Am terminat eu și dulcele pe care și-l luase Ionel minte. Era foarte bun. Avea o aromă. Nu, eu nu mi-aș de mai lua. ciocolată. Ce bine arată. Vită. Da. Dar nu bag mâna în foc că e vită extraordinar. Și aici e porc, cred. Da, aici e porc. Arată mai bine asta. Arată mai bine Și porc. miroase mai bine. Uite, Prostiile alea. din astea care nu ne mai plac nouă. Nu ne-am mai luat. Nu ne mai luat. Și nici nu ne-am Uite mai din astea care îți plac ție. Ah, da. Și vezi că sunt făcute la jar. Și uite ăla, ci că este bun. E ceva cu brânză în interior. Oh. Am mai văzut pe net, ci că chiar e ce trebuie. Miroase bine. Îmi pare dulce. Miroase dulce. Nu cred că e dulce, cred că e Dar sărat. miroase dulce. Cred că e posibil să fie cu blat de pancake, așa, Da, și da. cu brânză la interior. Eventual, după ce ne plimbăm, venim și ne luăm un bănuț din asta și treabă din aia cu omlet, așa. Exact. Vreau ce bine m-am gândit. Am ajuns la cele 1000 de porți. E un templu, așa. Da, e un templu. E un templu. Și acolo, pe acolo și are intri? și 1000 de porți. Da, dar trebuie să le găsim. Suntem în pădurea de bambuș de la capătul scărilor. Teoretic. Credem Teoretic, că e cred. capătul mai e ceva de mers, deci vedem. Nu știu dacă mai e ceva. Să vedem dacă Mai era, dar e foarte frumos, chiar e de vizitat. E un loc instagramabil. M-am uitat pe internet, cred că are cele mai multe poze și cred că și review-uri din Kyoto. Cred că 300-400 de mii de poze. Da, e într-adevăr superb, doar că într-adevăr noi am prins aglomerație și acum. Hai să vedem ce e la capătul cărării. Unde suntem? Unde suntem pe harta asta? Am ajuns? Abia aici. Așa? Și? Păi și noi cât am urcat? Noi am urcat doar atâta? Da. Tu asta mi explici mie că am urcat doar atât? Da, suntem la jumătate. Du-te mă de aici, nu cred. Da, Tu vorbești serios? așa se pare.
Rupți! Noi încă mergem, dacă... După o oră și ceva de mers. Știți că spuneam noi că sunt 1000 de trepte? E bine, Da. informația nu era chiar în totalitate. Am omis un 0. Am pierdut un 0 pe drum. 10.000 de trepte. Nu de trepte, de porți din astea roșii. Ce să mai... Ceva deosebit, într-adevăr. Da. Deci vreo oră jumate în total. Înconjurat și coborât. O oră jumate în total? Da, de aici. Da, păi și în total? Total? Adică să faci tot. 3 ore. Vreo 3 ore de mers continuu. Da. Ce Nu, să mai... Da, nu mă așteptam la asta. E bine că totuși cu cât mergi mai mult, cu atât se mai dispersează omenirea de pe aici. Da, aici Suntem. poți face liniștit poze. Nu e nimeni aproape. Păcat că ești cam transpirat așa după atâta mers, dar da, așa ca libertate, într-adevăr, nu mai e nici naiba. Uite spot de poză. Hai, fă-mi o poză aici, ce să mai. Hai să-ți fac o poză aici. Fuh, 3 milioane de scări. Băi, da, oamenii ăștia Deci glumesc. Ăștia urcă la infinit. Acum, dacă vreți doar să vă faceți poze de Instagram, nu știu dacă e nevoie neapărat să veniți până aici. Nu până mâna. Deci am început coborârea, am ajuns în vârf, nu e nimic special în vârf. E un shrine. Da, dar nu e un shrine impresionant, adică doar, da, vezi că ai urcat scările și după aia trebuie să le cobori. Ne-a salvat un băiat. L-am întrebat dacă devine mai ușor. Da, voiam să ne întoarcem, adică simțeam da, că eram la limită. Nu mai putem să mergem. Norocul nostru era că mai aveam 10 trepte și ajungeam sus. Da, îți dai seama dacă te întorceai și pe aia îți dai seama că... Bine, nu prea aveai cum să-ți dai seama că ai ajuns aproape până sus. Da. Acum mai avem 30 de minute până... Cred că până... Nu, o oră. O oră până jos. O oră până jos de tot. Da. Altceva? Nu mai e nimeni disperat să meargă pe aici. Mai sunt oameni care urcă, pentru că la un moment dat era un crossroad și puteai să o iei pe diferite căi. Fuck this! Ok. Țineți-vă de genunchi, o să Avem fie de hardcore. coborât. Aveam și noi un plan astăzi. Era ora 1, cred că era. Am zis că mergem aici, jumătate de oră, la 1:30 ajungem și la 2:30 plecăm, terminăm într-o oră, o oră jumătate. La 3 suntem acasă, ne apucăm de lucrat. E 4 ceasuri și noi încă n-am ieșit de aici. Și mai avem ceva de învățit pe aici. Am subestimat mărimea Am omis noi un 0, Da. erau 10.000, nu 1000. Uite, sunt și niște Coborâm floricele. Da. spre infinitate. Da, planul inițial era bun, să vizităm doar 2 locații astăzi și până în 3 să fim înapoi acasă. Dar dacă n-ar fi fost locația asta atât de complexă, socoteala de acasă nu e aceeași cu cea din târg, clar. Nu e aceeași cu cea din templu, aici. Frumoasă zona asta unde stăm acum. Am luat o cazare care este lângă castelul Nijo sau Nijojo. În timp ce mergeam spre casă, acum am găsit că avem un parculeț destul de frumos cu un pod roșu peste un lac și are mulți pești înăuntru. Pești și rățuște. Să luăm într-o zi niște mâncare de pești și să le aruncăm așa. E o zonă super drăguță de luat așa la pas. Și nu este o zonă foarte circulată. Sunt străduțe mici, departe de străzile de bulevardul mare și e destul de liniștit. Noaptea nu ai probleme cu nimic. Azi am crezut că plouă și planul nostru era să stăm acasă să lucrăm. Însă se pare că este destul de cald, este doar înnorat. A plouat dimineața un pic, dar foarte puțin. Însă nu am apucat să ieșim afară, așa că astăzi o să continuăm să stăm acasă. Mergem să facem cumpărăturile pentru cazarea asta. O să mâncăm, o să gătim. Astăzi am făcut ceva simplu ca să ne mai curățăm. Caprese. Salată caprese. Salată caprese, dar nu prea, pentru că are un pat de
fasole, nu? De desubt. Da, fasole amestecată așa cu zeamă de lămâie, cu niște peanut butter, iar deasupra am pus busuioc, dar am pus și niște ceapă verde. Ceva pâine prăjită. Eu am pâine prăjită simplă. Arată foarte neagră pe cameră, zici că e arsă, uite. Da, dar nu e prăjită bine. Da. Și mai pus și niște unt și semințe de susan. Și bineînțeles prostia de nes cu lapte. Trebuie să nu mai beau așa ceva. Ia spune ce avem în seara asta aici. Păi avem Tuscan chicken. Tuscany sau Tuscan? Tuscan chicken. Mă rog, este pui cu un sos din smântână lichidă, cu spanac, cu roșii sherry pe care l-am zdrobit așa să le iasă zeama acolo în sos. La tine am pus pe un pat de paste, pentru că tu ești mai mâncăoasă. Și la mine l-am menținut mai low carb și am făcut o garnitură de brocoli fiert. And we are done. Foarte bun. Chiar recomand rețeta. Dacă vreți să facem un video cu rețete și ce gătim noi, da, cum gătim în timp ce călătorim, lăsați în comentarii. Da. Și poate facem o secțiune specială pentru așa ceva. Am ieșit din bârlog, am gătit, am mâncat. Eu am fost să mă tund să nu mai arată homeless. Acum mă primesc și pe mine pe la metrou, că înainte mă țineau pe afară. Mergem astăzi la Bamboo Forest. O să fie frumos, dar nu e soare. Și o să mai mergem și la templele din jurul Bamboo Forest. Sunt, cred că, vreo 2 temple. Acum vedem cât timp mai avem. Noi aseară ne-am stabilit că ne trezim de vreme de dimineață. Am pus ceasul să sune, eu m-am trezit, el nu s-a trezit. Așa că am plecat tot târziu, as usual. E 10 și un sfert, nu e chiar așa. E 10 și un sfert. Bun, avem jumătate de oră până la Bamboo Forest. Biletul cred că costă 10-15 lei de persoană. Ajungem destul de bine cu transport în comun, jumătate de oră versus pe jos cam 2 ore am fi făcut. Ar fi ideal să încercăm să mergem și cu bicicletele cât să ne mai putem bucura puțin de oraș, așa în mijloacele de transport în comun nu-l vezi atât de frumos. Uite, putem merge la următorul templu, care cred că e mai aproape, care o să fie mâine. O să mai fie o serie de temple mâine. Am văzut de temple, nu cred că mai mergem în Nara, la câte temple am văzut. Nu. Vedem ce găsim în Nara. Mergem în Nara. Vedem cât de cunoscute sunt, cât de mari, cât de frumoase, ce note au. Da. Nu știu, parcă nu mai trebuie temple. Sunt cam multe. Mergem la muzeu dacă vrei. Da, nu. Dacă nu mai vrei temple, avem varianta de muzeu. Ok, mergem la temple. Nu. Station name. Saga Arashiyama. Asta. Da. 2,400. Yes. 2 tickets. Cam așa de ușor e să scoți bilete, Și atunci Da. un pic trist. dar în majoritatea timpurilor poți. Bun. Saga Arashiyama, linia 2. Întotdeauna puteți vedea numele stațiilor sus, vă uitați unde trebuie să ajungeți sau linia pe care trebuie să mergeți. Aveți marcaje și pe jos pe unde trebuie să mergeți. Da, e ca la proști făcuți. Și oamenii chiar respectă. Da, oamenii că e. Da, mai puțin tu pe aici. Da, câteodată e pe stânga, câteodată e pe dreapta, nu se hotărăsc. Nu a fost pe dreapta în permanență. Da. Dar ei merg pe stânga. Când coboară. Nu e chiar așa de rea vreme. Tocmai l-am pierdut. Ăla a fost? Ăla a fost. Și în cât timp vine? Habar n-am. Să caut pe Google Maps. Hai. Ok, m-am uitat pe Google Maps, mă vine în 10 minute. Cam în majoritatea cazurilor, 9 din 10 cazuri, găsești numele stației și numele liniei pe Google Maps. Chiar și timpul la care trebuie să plece. Deci e destul de reliable. Nu întotdeauna s-au întâmplat, au fost momente în care nu am găsit așa ceva, dar e lume. Poți să întrebi controlorii de aici sau oamenii din gardienii sau persoane care stau la vânzare de bilete și te ajut 100%. Mi-e sete. E sete. E sete. Chiar avem noroc azi. Păi da, ia uite Că- pupii. Ce
ce soare soarele. și frumos este. Dar eu ți-am zis că trebuie să venim, că o să fie frumos. Măi, intuiția mea nu înșală niciodată. Uite Dar ce frumos. asta cred că e abia intrare, pentru că e mai frumos în poze. Păi cred că e destul de mare, nu? Nu știu. Dar e deja lume. Nu e chiar atât de aglomerat, adică e ok. Uite, avem și Pokémon, Da, cu băscălii galbene. dar e ok. Urmează acum partea frumoasă. Văd că aici au bărci pe râu. Cred că o să merg. Simona nu vrea să meargă. O să vin eu într-o zi să merg singur și să admir priveliștea singur, pentru că Simona nu vrea să meargă. De ce nu vrei să mergi cu barca? Ea nu vrea să meargă cu barca. Cum o să nu vezi peisajele astea frumoase? Un pic de pauză de energie. Ce găsit aici? Am găsit dulcele ăsta pe care noi îl tot încercăm și ne place mult, cu whipped cream și custard cream. L-am găsit în varianta cu strawberries. Haideți să vedem cum e la gust. El arată bine. E cu ciocolată sau ce? De ce n-ai vrut? Da, e cu cacao blatul. Hai. Are chiar bucăți de căpșuni, vezi? Da. Deci? Mai bun ca ăsta? E mai fresh un pic, dar și ăla e bun. Ok, le băgăm și acasă. E bun. E bună. Simona avea un plan să gătească sănătos, așa că a făcut Vinete umplute cu cremă de avocado, cu usturoi, cu ceapă verde, cu rucola. Mă rog, și mai are și usturoi și niște busuioc. Aici avem o salată de castraveți cu puțină ceapă verde, cu semințe de susan. Aici avem, mă rog, eu credeam că am cumpărat cartof dulce, dar nu e cartof dulce, dar cred că tot un soi de cartofi este, după gust, peste care am pus tot cremă din asta de avocado cu brânză și am mai pus și niște roșii sherry tocate deasupra și aici e niște verdeață de-a lor specifică. și am zis că era prea sănătoasă masa, așa că mi-am făcut eu o felie de piept de porc. Îmbibată în ulei. Îmbibată în ulei, Da. ca să mai spargem un pic din sănătate. Da, prea multă sănătate. Și ți-ai mai făcut și alte pustie puse. de aia, da. Nes cu lapte. Deci, practic, partea asta a mesei e cum aș vrea eu să mâncăm și de acolo înainte e... Deci asta cum mori și asta cum nu mai mori. Da. Deci ăsta este desertul pe care l-a făcut Simona ieri, care e foarte bun și cred că și sănătos, nu? Nu știu, ciocolata e Ciocolată neagră. cu unt de arahide, semințe de susan și în interior este banană cu Nucă. nucă. Nuci normale. Nu. Practic Și e peste... crunch, așa. Da, peste banana am pus peanut butter și nuci și după le-am învelit în ciocolată neagră topită. Am băgat la congelator, nu foarte mult, pentru că dacă lași foarte mult la congelator, banana îngheață și nu mai e așa bună, adică e important să rămână cremoasă așa. Nu știu cât să zic, a stat poate o oră la congelator. Nu sunt foarte înghețate acum. Nu, într-o oră nu îngheață așa mult. Hai să ne băgăm. Hai. Aveai experiența de aruncat cu, cum se numește, steluțe din alea. Steluțe, da.
până la grădină, mai avem vreo 3 minute.